și e și Rarity și Rainbow Dash afară. Hai să îl pun un pic aici. Să îmi iau geaca. Așa, gata. Perfect, să merg. Bună, Twilight, ce faci? Bine, e zăpadă. Da, foarte mare, uite. Ce ziceți să-mi aduc Sonia să ne dăm pe ea? Da! Ok, haide. Așa. Aici. Păi toată zăpada. Știu. Mai vrea cineva? Nu știu. Au, ce faci? Susan. Hei, facem îngeraș. Îngeraș. Rainbow a făcut niște îngerași foarte, foarte ciudați. Hei, scuze. Eu mai mă dau cu Sonia. Ui! Au, era să pic. Ui, au. Am picat. Na. Ai grijă, Rarity. Știi că nu o să mă lovești, nu? Da, știu. Dar uitați-vă ce tare o să mă dau. Ui! Au, nu prea tare. Dă-mă rău. Uia! Ninge! Nu se vede, dar ninge. Ui, da. Au! Ce tare a fost. Da. Twilight. Da. Hai, mai te dai cu Sonia să vedem? Ok. Rainbow, ridică-te. Ok. Hai. M-am blocat. Și am intrat în camera mea cu Sonia, cred. Au. Și? Nu știu, dar ui, da. Au. Ce ziceți să zburăm? Noi n-avem aripi. Ce ziceți că eu să zbor? Da. Uitați. Ce tare a fost! Da, ce tare a fost și când m-ai răsturnat cu Sonia, ei. Da, știu, ei. Și-o m-a răsturnat. Da. Hai să mă dau cu Sonia. Au. Am căzut cu fața în zăpadă. Eu să mă bag cu capul în zăpadă, să te văd. Scuzați-mă. Aici e multă zăpadă, să mă bag cu fața în zăpadă. Wow. Și eu ce fac? Nu știu ce vrei tu. Haide. Undeva unde e multă zăpadă și chiar aici. Ui! Ok, asta chiar nu merge. Au! Ce naiba? Ok, Twilight. Cred că e timpul să mergem în casă. E frig. Dar că nu e frig deloc. E
frig. Păi da, pentru că Rainbow nu și-a luat nici jaca. Ce? Eu mi-am luat rochia. Dar știi, ar trebui să fie mult mai frig. Chiar mie. Eu măcar mi-am luat jaca. E, da, și... Haideți să nu mai ne certăm și să ne jucăm în zăpadă. Da. E momentul nostru că ninge. Da. Uitați. Să facem ceva distractiv. Da, Rainbow, vrei să te dai cu Sania? Da. Ok. Stai că nu pot să mă... Au. Așa. Hai. Au, am căzut în zăpadă. Ok. Stai să mă bag. Ui. Stai. Ui, da. E tare. Ui. Stai. 1, 2, 3 și... Au. Ai tare, Sania. Mersi. Da, și... Ne-am distrat, nu? Da. Ce distracție, nu?